oameni frumoși! Bună ziua, oameni frumoși! Ne aflăm astăzi undeva pe o plajă pe litoralul românesc, să-i spunem așa, undeva în zona Midia. Chiar o plajă sălbatică, pot spune că am găsit și niște rapane, cochilii de rapane. M-am gândit să fac acest live și să vă arăt mai exact cum îmi prepar eu un yerba mate atunci când sunt la drum. Și pentru asta mi-am luat cu mine acest termos în care am apă caldă, o sticlă cu apă rece și, bineînțeles, trusa aceasta care este nelipsită din geanta mea, din portbagajul meu, pentru că în portbagaj îmi țin această trusă cu mine. Și am să vă arăt mai exact cum mi-l prepar eu. În primul și în primul rând, în această cană voi pune prima oară ceaiul, adică yerba mate. Astăzi am cu mine ceva cu mentă, este Pajarito con Hierbas. Mie îmi place foarte mult, ăsta îl beau aproape în fiecare dimineață. Mai puțin. Beneficiile yerba mateului, ceaiului yerba mate sunt bine cunoscute. Nu aș vrea să o să trec așa rapid prin ele. În primul rând, îmbunătățește digestia, îmbunătățește funcțiile ficatului, funcțiile rinichilor, funcțiile inimii, îmbunătățește circulația, ajută în lupta împotriva obezității și foarte, foarte multe altele pe care vă recomand să le căutați pe internet, pentru că sunt multe articole. Acum voi amesteca un pic și voi ține cana cu gura în jos. De ce? Pentru ca bucățelele de yerba mate mai mari să se ducă sus și bucățelele mici să vină deasupra. Și în felul acesta voi avea un filtru natural. Atunci când voi introduce bombișa jos, ea va începe să filtreze fără să îmi dea praf în gurile de yerba mate pe care le voi bea. Și acum, prima oară, voi pune apă rece. De ce? De ce apă rece? Pentru ca să lăsăm planta de ceai să se înmoaie, să se deschidă și dacă am fi turnat din prima apă fierbinte, există riscul să pierdem din proprietățile plantei, pentru că apa fierbinte va arde vitaminele, mineralele și toate părțile bune ale plantei, să zicem așa. Bun. Acum am pus apă rece. Ceaiul și-a făcut, nu știu dacă se vede un pic aici. Are muntele într-o parte și este valea în partea cealaltă. În acea vale eu voi începe să torn și apa, dar prima oară voi introduce bombișa exact în felul acesta. Bun. Din momentul ăsta, bombișa eu nu o mai mișc. Ea va rămâne pe poziția asta. Nu amestec cu ea în ceai. Multă lume obișnuită de la băutul ceaiului sau cafelei în modul tradițional cunoscut în România, are tendința să amestece cu lingurița sau cu bombișa. Vă rog frumos să nu faceți asta. De ce? Pentru că bombișa jos își formează niște canale prin care trage apa. Ori de câte ori eu voi amesteca, voi strica aceste canale. Drept pentru care, după ce am lăsat un 30 de secunde să se înmoaie cu apă rece, voi veni și voi turna apă caldă. La fel în spatele bombișei. Așa îmi place mie să torn, după care un pic peste. Voi lăsa muntele, așa îl numesc eu, ce este în partea dreaptă, de yerba mate uscat, până când este foarte bun, țin să vă spun, până când ceaiul își va pierde din gust. În momentul în care își pierde din gust, încep să torn apă și peste acel munte de yerba mate
și în felul acesta planta îmi va da mai mult gust și gust nou, proaspăt, ca să zic așa. Dragilor, cam asta a fost live-ul pe care am vrut să-l fac și am avut multe persoane care m-au întrebat cum se prepară, cum să facă, că e greu, că e... Ați văzut, mi-a luat 30 de secunde, poate un minut, în care am stat de vorbă cu voi și v-am povestit un pic. Vă rog frumos să-mi scrieți în comentarii cum vi se pare, cum vi s-a părut și dacă doriți să comandați ierba mate sau accesorii, le găsiți pe poftadeverde.com.